Salutare tuturor, eu sunt Ricardo și astăzi suntem alături de verișoara mea, Maria. Da, cum ați auzit și după cum vedeți, suntem în Escape Room in Head. Da, noi suntem la stage-ul numărul 2 acum. Panul numărul 3 și nu am putut să facem nimica, fiindcă, da, noi ne-am jucat puțin, ne-am distrat. Nu ne-am distrat, dar a trebuit să vedem cum e lumea aici. Și haideți să plecăm. Ricardo, tu te-ai dus în fața mea? Da. Nu o să te mai aștept niciodată. Vezi, dacă faci asta. Ce-a fost cu banana aia? Ce banană? Ce banană? Banana aia nu era acolo înainte. Care? Bă, Ricardo! Ce-ai făcut? Ia, închide puțin ochii. Stai că este acest capa. Deci o secundă, că mai am puțin. Mă. Și wow! Haide, gata, acum poți să închid. Stai puțin, Ești stai. lângă mine? Nu. Vin acum. Te închid? Da. Stai puțin. Închide acum. Ce s-a auzit? O banană? Hei, o să fac și eu asta. Te prind eu. Opa, un capăt forțos. Capete forțoase. Ha. Și nu te mai aștept. What the heck? Unde sunt capurile alea? Ați văzut și voi? Capurile alea nu mai erau acolo. Oh, nu. Oh, no. Nu m-a prins pe mine, a prins pe altcineva. Oh, no. M-a prins pe mine. Ah, ok. Eu am să merg pe asta ca să fiu mai rapid. Oh, no. Ăsta e un cap triplu. Oh, no. M-a prins un cap triplu. Și acum sărim. Fate. Galben, portocaliu, Cine a galben, îngătat? roșu. Oh my god, vine. Vine capătul forțos. Verde, galben, maro, roșu și mov. Roșu, mov, maro. Unde sunt capetele alea? Ceile, shine. Iau pe aia capăt. Adică mai am puțin și ajung. Adică sunt la ultimul nivel de la stage 3. Tu la ce nivel? Eu mă apropii de finalul. Eu sunt la final. Ok, n-am ce La să fac. nivelul ăsta sunt foarte buni, pentru că au alea care ieși rapid. Eu doar ce-am trecut, acum iau banul. Haide, vină. Bănuțul, ia bănuțul, pac. Oh, wow! Stage 4. Așteaptă-mă și pe mine, că... Eu te văd. Au, Hai. Wow, un cap. Eu înainte mă duceam de acolo, dar mi-am dat seama că trebuie de aici. Trebuie de aici, pentru că capurile alea nu se poate prinde. Nici capul ăla gigant, nici capetele alea. Ca în formă de turn. Haide, unde ești? Eu sunt aici. Haide, vină. Aici. Uite pe Olivia. Hai că te aștept. Aici. Și acum... Bună, capule. Bună. Ok. Uite-l pe un bacon acolo. Aici trebuie să ne aducem încolo. Da, pentru că acolo este o capcană. Oh. Wow. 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 Am trecut pe lângă cap. Ok. Hai că te aștept la ușă. Bă, am murit. Ce-am? Trebuie să fii foarte atentă la nivelul ăla.
Și eu pierdeam înainte acolo, dar m-am obișnuit cu el. Te văd. Haide că o să vezi tu ce o să te aștepte. Dar știi și tu nivelul ăla enervant în care credeam că e o capcană aia. Că seamănă foarte tare că e o capcană. Am căzut în lavă. Eu mereu la fiecare stage sunt înaintea lui Ricardo. Păi câteodată eu nu sunt pregătit. Ei, tu ai vrut să facem acest challenge? Bă, te-ai dus? Stai Da. și cu mine. Păi ne-am dus amândoi în același timp. Ba nu. Și e puțin cam greu aici. Pentru mine e easy. Acum capurile astea. Fete. Nu știi? Ba da, știu că am mai fost la nivelul ăsta. Au. Și eu de 1000 de ori. What, m-a prins? Stai și cu mine că m-a prins. Scuze, dar nu pot să mor doar din cauza ta că nu ai putut să faci asta. Oh, haide mă, că mai am puțin și ajung. Gata, mă, am găsit calea. Te văd. Te văd, o să mă iau după tine. Și eu te văd. Nu pe acolo. Ha. Pe aici. Haide că nu mai stau mult. Da, pe Haide aici. că o să plec în capcane. Nu am ce să fac. Haide că sunt acolo la scară. Haide. Haide că te văd. S-a întâmplat un glitch și n-am putut să mă urc. Hai. M-am oprit înainte să cad. Ah. Nu trebuie să mergem până la mare. Știu. Asta Și eu sunt în spatele tău. Ok. Op. Oh, că eu știu. Op. Nivelele astea sunt cam grele pentru mine. Sunt foarte ușoare, cele mai ușoare. Cum poți să zici așa ceva? Păi la lasere sunt ușoare, dar la astea în care coboară jos, Capuri? da. Dacă tu nu stai cu minte. Păi ba da, păi nu, și nu sunt pregătit. Ba da, tu ești pregătit, că tu ai zis să facem acest challenge și o să mă duc în fața ta cu stage-ul, fiindcă așa ai făcut și tu. Pa! Ba nu. Fiu, am trecut. Nu. Am trecut. Mam. Cum mă cheamă? Muna. Paia. Muna. M-U-N. Am venit și eu. Gata. Eu zic să faci fără lanternă, că e mai ușor așa. Mie mi se pare mai ușor. Dar nu mai sta lângă mine cu lanterna aia. Uite că era să mă omoare din cauza ta. Câteodată lanterna te poate ajuta. Câteodată lanterna nu, te face să mori. Și nu câteodată te face. Oh, frate. Bă, se pare că ai dreptate. Cu lanterna e mult mai ușor. Fără lanternă am zis. Bine. Fără lanternă am zis că e mult mai ușor. Nu cu. Fără. Hop. Unde ești? Ce să zic?
Bă! M-am dus la început. Bă, mai mult eu m-am dus la început. Gata, am ajuns cu drag. Încolo, iar după aia Stai că m-am propus și eu. încolo, iar după aia Checkpoint. nu aici și după aia încolo. Și după aia aici. Sunt lângă stage 7. Trebuie să mă duc pe aici. Oh. Hai, vino. Sunt aproape. Oh. Păcat că nu ești aproape. Hai că mai facem Hai. doar stage 7 și atâta încheiem. Stai că sunt aproape. La stage. Stage 7? Da. Bă, dar de ce te duci în fața mea? Ăsta e nivelul. Ăla e nervant. Ăsta este nivelul meu preferat. Ce ai? Pentru că capturile te ating chiar dacă sari. Ba nu, Ba da. ba nu, tu nu știi, eu m-am mai jucat de multe. Hai că nu e așa cum credeam. Sau Zici fără să crezi. Și voi? Ricardo, dă drumul. Ok, o să revenim la celălalt checkpoint. Ok, și gata, eu o să iau banul. Și gata, cam acesta a fost vlogul. Nu uitați să dați like, subscribe și să vă abonați pe contul Maria și Ricardo. ne-am auzit data viitoare și pa, pa! Pa!